Stimați consilieri, fracțiunea Partidului Liberal a mai depus un demers către Primăria satului Colonița și către Consiliul Local cu rugăminte de a acorda suport financiar lunar din bugetul local în mărime de 30% pentru angajații grădiniței creșe numărul 24 din satul Colonița, motivând prin fapt că acești angajați se concediază, fiindcă au salariu foarte mic, insuficient de a supraviețui și de a lucra în continuare în această grădiniță. Toți înțelegem că un salariu foarte mic de educator sau de dădacă la grădiniță este foarte mic, dintre care am primit răspuns de către aparatul Primăriei Colonița, în conformitate cu prevederile articolului 8 al legii cu privire la petiționare numărul 190 din 1994, adică din 94 nu s-a mai prevăzut asta lege, Primăria a examinat cereri prin care se solicită acordarea ajutorului și suportul financiar lunar din bugetul local 30% pentru angajații grădiniți și a fost transmisă prin competența Comisiei Buget și Finanțe, Economie și Reforme pentru examinare. Despre rezultatul examinării veți fi informați suplimentar, dintre care vreau să spun că rezultatul acestui demers nu a fost inclus pe ordinea de zi a consiliilor care au avut loc după depunerea demersului și nu a fost precăutat în Comisia de Buget și Finanțe. Dintre care se cunoaște că la grădiniță se acumulează la sfârșit de an o sumă, pentru care din suma asta s-ar fi putut aloca aceste 30% pentru lucrătorii grădiniței. Ce dată ați depus? Data a fost depusă 14 luna 10 2015 și răspunsul a venit din data de 19 luna 10 2015. La aceste proiecte am lucrat toți la nivel de echipă, nu fiecare individual, toți acești membri care sunt aici, toți au depus efortul la maxim și vrem să vă aducem la cunoștință, stimați locuitori, că noi vom depune tot efortul pentru ca în satul Colonița lucrurile să fie aranjate bine, fără miros neplăcut și să aveți un trai decent și liniștit. Aceasta este fracțiunea Partidului Liberal din satul Colonița. Mulțumesc!